Salutare! Bine ați revenit la un nou vlog! Noi suntem Daria, Ioana, iar voi sunteți pe canalul Daria and Friends! Daria, te provoc la o întrecere. Cine culege cele mai multe păpădii în următoarele 5 minute? Pe locuri, fiți gata? Start! Astea le lăsăm aici, după care o să venim și o să facem numărătoarea. Hai! Timpul a expirat. Ma, serios? Da? Stai, când? 5, 4, 3, 2, 1. Hai să vedem. Astea sunt ale mele? Păi cum astea sunt ale tale? Că astea le aveai culese de dinainte. Da. Și cum? Păi atunci eu le pun pe cele care le aveam culese de dinainte. Nu trebuie să le numărăm pe toate în total. Ok. Te-am cules. Acesta este buchetelul meu, iar buchetelul tău arată cam dezordonat. Bun, hai să le numărăm, să vedem cine a câștigat. Bun. Hai, tu le numări pe ale tale, eu pe ale mele. Ok. Eu gata, eu am terminat. Și eu, câte ai tu? 50, 40. Eu am 50. Se pare că eu am adunat mai multe, nu contează. În total 90. Nu contează. Sunt destule? Da, putem încerca să facem o coroniță mică. Da. Așa. Hai să mi le dai și tu pe ale tale. Așa, uite ce bucățel frumos avem. Plus acestea. Așa. Și aceasta. Ta-da! Ce zici, data viitoare o să știi să faci coroniță? Nu prea cred. Nimic, lasă să te ajut. Sper ca data viitoare când ieșim să fie mai cald, pentru că astăzi mi-au înghețat degetele de frig. Și să fie flori mai multe, să putem să facem coronițe mai frumoase și o să vezi și tu.
Uite și pomii nu au apucat să florească din cauza că a fost tot frig, deși suntem în aprilie, că este frig afară. Astăzi e o zi însorită, ne bucurăm că nu plouă. Dar așteptăm cu nerăbdare să se încălzească, să putem să ieșim afară și să fie mai cald. Ți-a plăcut? Foarte bine. Sunt drăguță coronița ta. Da, așa e. Cred că o să ai niște poze drăguțe să pun pe Instagram. Cu corpusul de soare și cu florile de păr. Cred că o să fie drăguțe, nu? Da. Dar ia, înainte să plecăm, aș vrea să culeg, de fapt să rup câteva crenguțe din pomișorii aceia înfloriți acolo în margine. Așa sunt primii pomi înfloriți în primăvara asta, care tot întârzie să vină la noi și ne ține așa în suspans. Și vreau să ducem acasă așa puțin miros de primăvară, vii? Da. Haide, hai să mergem să rup câteva crenguțe și cu floricelele de păpădie din părul tău o să avem și în casă așa un miros de primăvară. Yay! Daria, uite ce frumoase sunt! Uite, sunt primii pomișori înfloriți în primăvara asta. Uite cât sunt de frumoase floricelele. Doar câteva mlădițe o să iau, nu prea multe. Nu vreau să distrug recolta. Dar câteva o să iau cu noi acasă. Să le punem în vază. Acasă, am luat și câteva floricele cu noi. Uitați buchetul. Și haide să vedem ce face mama. Mama, ce faci? Bine, tocmai am terminat de pregătit cina. Mă bucur că am reușit să ieșim astăzi puțin în natură. Sper că ți-a plăcut, pentru că mie mi-a plăcut foarte mult și sper că nu uiți, tu ai un pariu de câștigat. Mama, sigur că vom ieși cât mai curând în natură, deoarece eu am un pariu de câștigat și promit că data viitoare eu voi aduna cele mai multe flori. Acesta a fost vlogul de astăzi. Vă mulțumim pentru că ne-ați urmărit. Nu uitați să dați like, share și subscribe, iar noi ne revedem la următorul vlog. Pa, pa! Vă pupăm! Pa, pa! Pa, pa!